Încă o piesă împărțită de Ieșeni cu grupul vocal Aurora. O perioadă fastă în care Imnul copiilor și Pădurea la gonit, respectiv Pastorală și Oameni de zăpadă, sunt editate pe 2 discuri single. La bas, episodic, Gheza Barani, înlocuit rapid de Bubu Vischi, basistul care, ca și Florin Marcovici în prima perioadă, apare în cele mai multe filmări. Oameni de zăpadă, oameni de zăpadă, oameni de zăpadă, de prin nici nu vă pasă, oriunde ați fi pe lume, sunteți la voi acasă. Oameni de zăpadă, voi ne aduceți iar copilăria noastră și amintirea ta. Oameni de zăpadă, oameni de zăpadă, M-am reîntors în grupul Roșu și Negru, într-o formulă într-adevăr senzațională. Era Sândărică la percuție, era Nancy la clape, era Sorin Tudoran la chitară, deci un alt instrumentist foarte bun. Mircea Vlad cânta cu vocea și eu la bas și voce. Atunci am scos Pădurea la gonit și Copiii Păcii, un single. Eu zic că ăla a fost punctul, vârful Roșu și Negru, din punct de vedere al aspectului tehnic. Deci, o formație ultra tehnică strânsă la un loc.